fost esențială colaborarea cu autoritatea locală, cu domnul primar Năstase, cu conducerea școlii, cu doamna director. Le mulțumesc foarte mult pentru că vă dați seama câte ajustări și intervenții de pas cu pas sunt necesare ca să duci la bun sfârșit o asemenea lucrare. Am alocat, de fapt, peste 1,4 milioane de euro. 1,3 au fost bugetul propriu-zis pentru lucrări, dar peste 100 și ceva de mii au mai costat toate celelalte costuri pentru permise, autorizații, alte costuri pe care le-am avut. Deci este și asta o concluzie, nu e ieftin să realizezi o astfel de renovare, dar noi suntem convinși că merită. Despre elementele tehnice, ceea ce s-a făcut aici, nu o să vă spun eu acum prea mult, pentru că vom face împreună un tur al clădirii și specialiștii care au lucrat ne vor face această introducere. Dar scopul principal, eu sunt deja convins că a fost obținut, și anume o clădire modernă, extrem de eficientă, un consum energetic considerabil redus, care are o amprentă de carbon, adică emisii de carbon mult scăzute, este mult mai puțin poluantă și ceea ce e vizibil aduce un spor extraordinar de confort, de bunăstare și bună dispoziție pentru utilizatorii clădirii, care sunt elevi și profesori.